Salut și bine v-am găsit la un nou Let's Play dintr-un joc numit FIFA 15 Ultimate Team, da. De ce am spus asta? Acum o să reproduc meciurile pe care România trebuia să le câștige ca să se califice în optimi, dar nu le-a câștigat. Primul meci o să fie cu Franța, apoi Elveția, apoi Albania. Serios. Să mai cumpăr un fundaj român și o să mă întorc. Dar de ce am revenit? Poate să înceapă meciul cu Franța. O să joc la profesional. Sper să o bat. O să-și pierd. Nu. Emit Maxim. Dar nici nu s-a băgat tare. Golazzo! Florin Andone. Bestie. Stai așa un pic. Așa o să joc. Așa. Așa o să joc. Resume. Hai să vedem. Borceanu bine, dacă nu scapa. Afara terenului Valbuena. Sagna. Tot Valbuena, Nică, respinge frumos. Încerc o preluare. Wow, offside bun. Oricum data. Contează, pasă la Bourcică. Da, corner. Două tare. Serios? Doar atât? Bă, cum pasează așa prost Chiricash? A scăpat ăsta de minge. Nică bun, nu știu ce caută Nică acolo, dar nu contează asta. De capul meu ce gol îmi iau acum. Uah, ce noroc am avut. Chiricash. Rada sau Roda, pui mei. Borceanu. Maximilian, bă. Uah. Nu prea a fost în forță lovitura, dar a fost un început. O să fie mai multe, vă asigur, și o să câștig. Se joc doar din grupe, pentru că n-am... Deci am avut un bulan la faza asta. Nu am cum să știu cu cine juca România, dacă... Deci dacă dau gol cu Andone sau Borceanu sau Maxim, bă, dacă mă lăsa ce gol îi dădeam la Loris. Ce fain era dacă mă lăsa să mă mai duc un pic și șutam. Totuși Maxim. 3 schele, 4 stele. 4 stele Bigfoot și 5 stele skill mouse, deci vă rog frumos. România. Dar nu se precunoaște, dar asta nu contează, bă. Nică te posedează pe Matuidi. Ce? Deci dacă iau gol, bag, boh, cum a prins-o panti. Chiricash. Coceș. Andonel. Andonică.
Andonica. Bă, ce mă stresează ăla. Bă, dăm acolo. Andonel? A fost către Andonel, mă, dar boxat. Mică. Centrarea Borceanu offside. Bă, era gol asta. Oa, ce fain au centrat-o, Nică. La cazet. Pericol la cazet ăsta. Maximilian. Era cât pe ce să fac o trecere spectabuloasă. Da, totuși, francezi au echipă. Bă, nu pot să zic că noi nu avem echipă. Avem și noi echipă, dar nu e așa bună ca francezilor. Burceanu trece. Jonschia. Maximilian, iată. Asta care nu știu care-i de pasă de tăcatul. Că serios? Ah, bun. Dar și cel mai probabil o să joc și următorul meci. Adică cel cu Elveția. O să revin când sunt pregătit de meciul cu Elveția. Da, bun, aici echipa Elveției. Bun, să înceapă meciul. Deși o să fie un meci greu, cred. O să revin după ce fac setările la squad și chestii. Da, am revenit. Hai da, să o apăsăm. Maximilian. Faultat. Corectă decizia. Ua, ce șut a dat Cociș. Mică, prinde mingea. Să vedem pe unde a trecut. Bă, arată șutul. A fost... nu mi-e de când a dat acolo. Mai când am luat mingea aia. Și le-am băgat înapoi pe gardul ăsta. Fundaș. Da, deci dacă pierd cu Elveția, bătut pe Franța și pierd cu Elveția, vă serios. Ua, ce noroc am avut. Hai. Dacă o pasă, o dați și voi, bă. Hai, nu. Bă, 0-0, bă. Nu știu, da, deci dacă iau gol. Ua, ce noroc. Am avut bun maxim. Hai, Burcic. Bun, Burcic. Am luat de la un prieten. Foarte bun, Burcică. Donel. Hai, măi. Păi, băieți, putem să facem asta. Și mâine, cum am spus, o să apară un let's play, adică un vlog Burcică cu subiectul școală. Știți că am cerut subiecte, să-mi spuneți ce subiect să dezbat mâine.
Ați ales școală, adică un prieten. Abonat ales școală. Dar dacă aș putea să-i bag și asta. Și seria asta o să se numească România la Euro. Da. Deci nu. Deci dacă mi-au gol. Maximiliane. Oh, cu. Deci Maximiliane. Deci pot să iau gol, mă. Nu trebuie să iau gol. Maximilian trece Maximilian, șutează! Puțin, somă, ăsta e bun, mă. Colodă. Mică ratează mingea cu cap. Bă, când pasează și asta. Deci o putea să iasă o fază faină de acolo. Cu Kiri Cash. Deci... Cum pasează așa, mă? Bă, eu nu mai suport. Jucătorii ăștia nu joacă bine. Domnul Maximilian trece. Bă, cum? Și asta nu-i faul, nu? Se bagă în fața mea și n-am cum să mai trec de el. Că și la cum as. Deci ura să joc asta, nu? Mamă, handicapatele. Deci bună pasa. Deci am să-i faultez. Deci cum? Deci uite și tu că n-am cum să mă bag. Să trec. Da. Dă-o la cineva. Mai fac ceva cu ea acum. Ți-o bagi în cur, mingea asta. Bă, ce proști-s. N-a să fie. Mai dau câteva dacă mai vreți. Am 4 tăți. Bravo. Bun. Pasă înapoi. Bine. Bine, gardă. Joci bine, mă. Bă, da șutul ăsta, fugua. Nici Ronaldo nu dă așa, mă. Ce mai bun. Dep. Deci asta a fost și cu acest let's play cu România la Euro. A fost Andrei sau Aero. Ne vedem data viitoare, pa!